Bună! Astăzi un nou tutorial, se numește elică, pentru că are forma unei elice, un modul de fapt, pentru că o să fie parte dintr-un colier. Așa este în față, profilul și spatele. Am luat aici de la o fată tipul acesta de mărgele, 10 pe 15, twist, forma aceasta se numește twist. Am nevoie de un Rivoli de 18 mm, am făcut ramă cu 40 de elica de bază în modul acesta și am în acest moment un rând de delica de 3, 1 de 2, 1 de 3, 1 de 2. Lucrez numai cu rândul de 3. Stați așa că fac numai tâmpenii. Și am nevoie de mărgele de 8-0. Am să folosesc aceste mărgele neregulate de 11-0 și cam atât. Ies din mărgeaua din mijloc, delica din mijloc, din acest rând de 3. Pun o 8-0, intru în următoarea din mijloc, bineînțeles, rândul de 3. Încă una și apoi 3 libere. 1, 2, 3, vedeți? Pun 2, 3 libere. Hop. Ok. Apoi, încă o dată, 8-0. Alte 3 libere. 8-0. 8-0 și alte 3 libere. Opt zero și alte 3 libere. 8-0 și alte 3 libere. Lucrul meu arată în acest mod. După cum vedeți. Ok. Față, profil și spate. Intru în prima 8-0 și adaug între ele o altă 8-0. Vedeți? Și apoi intru în toate delica de jos ca să ies la următorul set de 8-0. Okay. Vedeți? Trag bine următorul. Și fac așa pentru tot rândul. Atenție să nu faceți vreo tâmpenie, cum fac eu de obicei. Fac așa pentru tot rândul. Am ajuns la ultima 8-0. 2 secunde. Uitați ce combin. Da? Nu știu cum reușesc să fac așa ceva. Ok. Aranjez să stea bine, pentru că, după cum vedeți, fac numai tâmpenii. Hop. Ok. Așa arată în acest moment lucrul meu. În față, profil și spate. Și ies acum din mărgeaua de 8-0 care abia am pus-o. Adaug pe acul meu 3 mărgele 11-0 neregulate, una twist și alte 3 mărgele 11-0 neregulate. V-am zis că vreau să scap de ele și intru în următoarea din mijloc. Vedeți? Ies de aici, intru din următoarea și trag bine firul. Lucrul meu trebuie să arate în acest mod. 3
3, 3. Intru în următoarea. Și fac așa pentru tot rândul. Vedeți? Drac. Scuzați-mă. Atenție mare. 3, twist, alte 3, 11, 0 și intru în următoarea. Trei, twist, alte 3 și intru în următoarea. Și apoi 3, 11, 0, ultima twist și alte 3 și intru în prima, de fapt. Vedeți? Trag bine firul, le așez pe toate și lucrul meu în acest moment arată așa, exact ca o elică. Vedeți? Intru în cele 3 trag bine firul, intru în elică și ies din prima 11, 0. 2 secunde. Ok. Să mai trag un pic firul. Adaug o 8, 0 și intru în ultima 11, 0 de aici și în următoarea mare. Intru iarăși în prima, adaug un 8, 0, intru în următoarea. Și tot așa. Adaug 8, 0, intru în mărgelele periferice. Vedeți încă ușor că mai am puțin. Nu știu cum o să iasă filmulețul pentru că telecamera mea roșu nu prea îi place. Și cum altă culoare nu am, sunt nevoită să fac tutorialul pe roșu și mai am și altele, dar sperăm că nu este chiar așa de rău. Acum ultima 8, 0 și am terminat rândul meu. 2 secunde. Dacă nu sunt regulate, mai aveți unele probleme. Acum, intru în mărgeaua de 11, 0 și ies în fața acestei 8, 0 din mijloc, care abia-am pus-o. Pun 4, 11, 0, 2, 3, 4 și intru în toate mărgelele 8, 0 de jos. Toate 3. 1, 2, 3. Aranjez bine firul să fie bine întins cu mărgelele. Și când ies, pun alte 4 mărgele, 11, 0, 2, 3, 4 și intru în prima mărgeluță până la următoarea, ca să ies în fața la 8, 0, după cum vedeți. 8, 0 e cea mai mare. Trag bine firul. Vedeți, trebuie să fie ca un V întors. Trebuie să-mi intre în 8, 0 și în 8, 0 de jos. 8, 0 de sus și cele 3 de jos. Practic mai fac o dată. 1, 2, 3, 4. Intru în toate.
Și iarăși 1, 2, 3, 4. Și intru în următoarele. Stați așa că n-am strâns bine. Și fac așa până când fac tot cerculețul meu. După cum vedeți, când sunt neregulate, mai sunt unele probleme. Nu le aruncați pentru că sunt bune și la altceva să le lipiți, nu le aruncați care nu sunt foarte bune. Ok. Și intru în toate. Ok. Ușor, ușor. Ok. Și fac așa pentru tot rândul. Am ajuns la ultimul pasaj. Uitați. Intru în mărgeaua de aici. Dar în sens contrar. În mărgeaua de 8-0, dar în sens contrar. Pentru că trebuie să trec pe partea cealaltă. Și să-mi fie mai ușor la lucru. Așa arată în față. Deja se vede că are un pic de stabilitate. Am ajuns aici. Intru în toate mărgelele și ies, bineînțeles, din 11-0. Ușurel, ușurel, că fac numai tâmpenii. Atenție să nu vi se facă ața în modul acesta, pentru că după aia va trebui să o rupeți. Foarte atenți la fir. Ok. 4 mărgeluțe 11-0 și intru în toate 3 de dedesubt. Practic fac același lucru ce am făcut pe față. Și o să am lucru stabil, cum vedeți aici. Vedeți? Nu se mișcă cine știe ce. Rămâne dur. Alte 4. Și intru în toate. Și tot așa, până când termin tot rândul. Acum, avem ultimele 4 și trebuie să schimbăm iarăși poziția de pe față pe spate. Nu o să mai intru așa de la dreapta la stânga, ci de la stânga la dreapta. Trag bine firul, îl așez și intru în 11-0 și mărgeaua mea twist. Acum, pun 2 mărgele 8-0, intru în următoarea twist. Lăsați un pic lărguț pentru că este nevoie. Și apoi alte 2 mărgele 8-0, intru în următoarea. Vedeți? 1, 2, intru în următoarea. 1, 2, intru în următoarea. 1, 2, intru în următoarea. Și am făcut tot rândul meu, după cum vedeți. Intru în prima 8-0 și pun 11-0, 8-0, 11-0 și intru în a doua 8-0 plus în twist. Trebuie să iasă așa. Apoi, intru în următoarea 8-0, 11-0, 8-0, 11-0 și intru iar în toate. Ok? Și fac așa pentru tot rândul. Sunt la ultimul pasaj, 11-0, 8-0, 11-0. Ies dintr-una 8-0, intru în a doua 8-0 și intru și în twist. Lucrul meu arată în acest fel, în felul următor. Intru în prima 8-0, cea care am pus-o la început.
practic lucrez cu cele care le-am pus la început. Pun o altă 8-0 și intru în ultima. Deci lucrez numai cu cele care le-am pus la început. Vedeți? Intru în prima, 8-0, adaug o altă 8-0, intru în ultima și în twist. Vedeți? Trebuie să vină deasupra. 8-0, o altă 8-0, adaug o altă 8-0, intru în următoarea. Și tot așa. 8-0, intru în 8-0, nu, n-am intrat în prima 8-0. Adaug 8-0, intru în ultima. Ok. Și am terminat și ultimul pasaj. Acum trebuie să ajung la firul acesta, să înod. O să vă arăt și cum, că mi-a zis că n-am arătat. Cobor ușor, ușor până toate mărgelele, să nu se vadă firul meu. Ok. Și în ultima. Ușurel, ușurel. Apoi o iau pe dedesubt pe sub ramă. 2 secunde. Ok. Ok. Fac câteva nodulețe și apoi intru pe dedesubt. Cum vedeți? Sub ramă. Vedeți? Ok. Acum, eu folosesc tipul acesta de forfecuță ca să nu arate firul rău. Ok? Deci nu se vede unde am tăiat. Tai și acest fir în exces și practic modulul meu este gata. Sper că v-a plăcut tutorialul, sper că n-am fost destul de enervantă. Pup dulce și ne vedem la următorul video tutorial.